Deschideți cuvântul Domnului la Exod, capitolul 5. Voi citi de la versetul 1 la 3. Exod, capitolul 5. Să ascultăm cuvântul Domnului. Moise și Aaron s-au dus apoi la Faraon și i-au zis: așa vorbește Domnul, Dumnezeul lui Israel: lasă pe poporul meu să plece ca să prăznească în pustie un prasnic în cinstea mea. Faraon a răspuns: cine este Domnul ca să asculte glasul lui și să las pe Israel să plece? Eu nu cunosc pe Domnul și nu voi lăsa pe Israel să plece. Ei au zis: ni s-a arătat Domnul evreilor. Dă nevoie să facem un drum de 3 zile în pustie ca să aducem jertfe Domnului, pentru ca să nu ne bate cu ciumă sau cu sabie. Amin. Iubiți frați și surori, doamnelor și domnilor, în cuvântul din această seară, aici în Biserica Emanuel, ne aducem aminte de această vreme istorică în care Dumnezeu a vorbit lui Moise să se ducă în fața lui Faraon și după 430 de ani de robie în această țară să-i spună lui Faraon: let my people go, lăsați poporul meu să plece. Destul cu robia, destul cu asuprirea, destul cu starea aceasta de departe în care slujirea lui Dumnezeu este slujire șterpită, iar experiența pe care o trăiește poporul este o experiență a amărăciunii, a depresiei, a deznădejdii. Și știm istoria. Dar cum spunem mereu, cum spuneam și dimineață, în serviciul de dimineață, ce s-a întâmplat atunci, literar, s-a întâmplat și să ne servească nouă de învățătură. Pasajul acesta este un pasaj clasic de ceea ce înseamnă să vrei să slujești pe Domnul, să fii împiedicat în această slujire și totuși, prin credință, să nu te lași intimidat, ci să mergi în slujire înaintea lui Dumnezeu. Deci, în această seară, în fața dumneavoastră, în această zi, voi veni cu un mesaj din serialul Comoară din stâncă, pe care l-am intitulat Credincioșie și răsplată. Credincioșie și răsplată. Ne vom uita, pe scurt, în timpul care ne stă la dispoziție, la 4 aspecte distincte, așa cum rezultă ele din istoria lui Israel în relație cu Faraon, cu Egiptul, așa cum rezultă ele din cuvântul pe care l-am citit, așa cum rezultă din experiența noastră a celor care vrem să slujim pe Dumnezeu și știm că avem piedicile noastre. În primul rând, aroganța vrăjmașului nostru. Aroganța vrăjmașului nostru. În pasajul acesta, Faraon, cu siguranță, nu numai că îl reprezintă pe diavolul în opoziție față de poporul Domnului, dar Faraon este stăpânit complet de diavolul. Este atât de stăpânit de diavolul încât chiar dispune de, așa zici, preoți, magi, magicieni, care sunt atât de adânc implicați în magie, încât știți din istoria biblică, Iane și Iambre sunt 2 preoți al lui Faraon, pot până acolo, încât la o bucată de lemn să o însuflețească, să facă un șarpe din ea. Imaginați-vă puterea demonică cu care lucrau. Diavolul nu s-a schimbat, aceeași tactică și aceeași atitudine o are în toate vremurile.
nu vrea ca tu să-L slujești și nu vrea ca eu să-L slujesc. De aceea se poartă cu multă aroganță, se poartă cu multă intimidare, pentru ca noi să ne descurajăm și să dăm înapoi. Să ne uităm la trei aspecte din aroganța lui. Primul, dispreț pentru Domnul. Exod capitolul 5, versetul 2, Psalmul 14 cu versetul 1. Faraon a răspuns: cine este Domnul ca să asculte glasul lui și să lase pe Israel să plece? Eu nu cunosc pe Domnul și nu voi lăsa pe Israel să plece. Nebunul zice în inima lui: nu este Dumnezeu, s-au stricat oamenii, fac fapte urâte, nu este niciunul care să facă binele. În societatea în care noi trăim, lucrurile stau la fel. Dacă este ceva care să împiedice pe oameni să creadă în Dumnezeu, este acest dispreț pe față împotriva lui Dumnezeu. Numai în săptămâna aceasta, în acest stat numit de Aur, în care noi locuim, în California, un singur om, un judecător, cu o mișcare de condei, cu un pix, cu un creion, cu un stilou, a votat împotriva ceea ce națiunea aceasta, țara aceasta a votat, împotriva căsătoriilor homosexuale. S-a votat familia să fie ceea ce Biblia numește și ceea ce toate societățile omenești, păgâne sau creștine, numesc o relație unică între un bărbat și o femeie. Aceasta este definiția familiei. Și această definiție va rămâne în ochii lui Dumnezeu pentru totdeauna, pentru că Dumnezeu a intenționat-o și Dumnezeu a făcut-o. Washingtonul nu poate să definească familia, Roma nu poate defini familia, Bucureștiul nu poate defini familia, Moscova nu poate defini familia. Dumnezeu a definit familia. Însă există această aroganță. Și cine este Dumnezeu să ascultăm noi de El? Nu vreau să ofensez pe nimeni, sunt un om respectos, sunt un om civilizat, sunt un om educat. Dar la cârma națiunilor, inclusiv la cârma acestei țări și la cârma acestui stat, e o adunătură de idioți, o bandă de răufăcători, care nu știu altceva decât să cânte în populism, să cânte pe placul oamenilor. Oare lucrul acesta nu vă aduce aminte? Mie mi-aduce aminte. Cuvintele mari pe care le-a spus Iisus Hristos și pe care foarte puțin le înțeleg, în vremurile din urmă, a spus El, înainte de venirea mea a doua oară, să știți, dar adevărat, adevărat vă spun, că vor fi ca zilele lui Noe și ca zilele lui Lot. Care au fost zilele lui Lot? O adunătură de homosexuali care guvernau, care dictau și care legiferau. Cine este Dumnezeu să credem de El? În aroganța lor, actori, comedieni, miliardari, congresmeni, guvernatori, judecători, se ridică împotriva lui Dumnezeu. Întrebarea mea este pentru ei, însă ce vor face la urmă? În mintea lor știu că fac răul. Pentru că vă aduc din nou aminte ceea ce am citit și în această seară. Nebunul zice unde? În inima lui, că în minte nu sunt idioți. În minte știu că există Dumnezeu. Au argument, pentru că au conștiință, că îi mustră. Dar și-au legat inima de păcat, și-au legat inima de fără de lege și de aceea, în atitudinea lor, în aroganța lor, ca să te intimideze și să mă intimideze, ați văzut, ați putut să votați tot ce vrem noi se face. Aștept să vină ziua aceea când pe întreg pământul se va face ce va spune Iisus Hristos. Dar până atunci nu trebuie să ne intimidăm. Apoi, ce fac în aroganța lor? Pun povere pe credincioși. Exod capitolul 5, versetele 17 și 18. Faraon a răspuns: sunteți niște leneți și niște trântori. De aceea ziceți, haidem să aducem jertfe Domnului. Acum duceți-vă îndată de lucrați. Nu vi se vor da paie și veți face același număr de cărămizi. Poveri noi. Te cheamă duminica la lucru.
Te cheamă în timpul tău liber. Nu observați cum se întâmplă întotdeauna, stai 3 luni de zile și nu găsești de lucru și zici, domnule, m-a chemat duminica. Măcar atâta. Este subtilitate demonică. Este subtilitate drăcească. Place cuiva să audă lucrul acesta și o predică de felul acesta? Nu place, dar trebuie să spunem adevărul. Trebuie să spunem adevărul. Și în cuvântul lui Dumnezeu așa se întâmplă. Așa se întâmplă lucrurile, să fie prezentate real. Și oamenii care nu veghează cad în cursa aceasta, cad sub aroganța celui rău. Nu cumva, nu cumva să-L slujească pe Dumnezeu, nu cumva, mai bine, dacă poate să facă un dolar în plus, dacă poate să facă un leu în plus, nu vorbim de excepții, nu vorbim de situații extreme, dar când lucrul acesta devine o obișnuință, când a stat departe de casa lui Dumnezeu, numai de dragul de a strânge, numai de dragul de a aduna, frați și surori, doamnelor și domnilor, dați-mi voie să vă spun, banul acela nu durează. Agoniseala aceea nu durează. Trăim într-o vreme și într-o lume în care s-a putut să se vadă foarte bine. Peste noapte a fost aflat orice s-a agonisit, ani de zile. În aroganța lor, în aroganța lui, faraon, diavolul și cei ce vor să întoarcă spatele lui Dumnezeu, manifestă o anumită pocăință repetată din când în când, dar de pe buze. Uitați-vă în Exod 6:8-10, Exod 8:28, Exod 9:27-30, 10:16-20. Din când în când faraon spune, am greșit înaintea Domnului. Am greșit înaintea Domnului. Uitați-vă și în jurul nostru. Nu numai în America, ca să spune cineva că țara aceasta ne-a primit și noi suntem negativi. Nu, uitați-vă în lume, în general. Politicienii, anul acesta este un an electoral, imediat te caută, imediat te sună, părinte, asta sunteți oameni mulți, biserică, vă adunați, știm că biserica se roagă, am nevoie de rugăciunile dumneavoastră, vin și țin discursuri, au nevoie de vot, au nevoie să fie puși în funcție, au nevoie să fie puși în slujbă. Își mai aduc aminte de Dumnezeu după aceea? Nu își mai aduc aminte. Nu își mai aduc aminte. Așa a fost pe vremea aceea, așa este și astăzi. Lumea nu s-a schimbat. Lumea nu s-a civilizat în această privință. De ce? Pentru că diavolul în ura lui străveche față de Dumnezeu este același. Și dacă poate să te convingă pe tine și să mă convingă pe mine și să te intimideze, să mă intimideze ca să întoarcem spatele lui Dumnezeu, o face și o face cu insistență. Însă un copil al lui Dumnezeu nu trebuie să se asemene cu oameni din aceștia care sunt pocăiți doar de alegeri, sunt pocăiți doar atunci când trebuie să le iasă bine socotelele și când să le meargă bine business-ul. Noi trebuie să fim credincioși lui Dumnezeu în orice vreme. Și când este greu pe câmp, cum spunea Habacuc, și când nu este nimic. Pentru că nu noi producem pâinea, nu noi facem să crească pâinea. Citeam nu de mult un raport al oamenilor de știință americani în care scria în felul următor. După tehnica și știința și știința genetică de care dispunem astăzi, cunoaștem toată compoziția bobului de grâu, de exemplu. Dădeau acest exemplu acolo. Cunoaștem toată compoziția bobului de grâu. Avem o tehnică atât de avansată încât putem să facem un bob de grâu identic cu bobul de grâu care crește în spic. Are aceleași calități nutritive și unul și altul. Diferența dintre bobul nostru pe care l-am creat este identic, are aceleași substanțe. Și bobul din spic este că al nostru nu încolțește niciodată. Deci e mare diferență. Asta e toată diferența. Dar în aroganța lor, vrea să te intimideze pe tine, să spui, n-ai nevoie de credință și așa noi putem face greu. Noi putem să facem orice ce? Cu un condei. În al doilea rând, compromisul cerut de vrăjmașul tău. Uitați-vă cu mine la Exod, capitolul 8, versetele 25-27. Faraon a chemat pe Moise și pe Aron și le-a zis, duceți-vă de aduceți jertfe Dumnezeului vostru aici în țară. Moise a răspuns, nu este deloc potrivit să facem așa, căci am aduce Domnului Dumnezeului nostru jertfe de care sunt o urăciune pentru egipteni. Și dacă am aduce sub ochii lor jertfe care sunt o urăciune pentru egipteni, nu ne vor ucide oare cu pietre? Vom face mai bine un drum de 3 zile în pustie și acolo vom aduce jertfe Domnului Dumnezeului nostru, după cum ne va spune. Așa a primit
Moise instructaj. Însă diavolul, faraon, satana, vrea să te compromită și vrea să mă compromită și vrea să ne compromită. Și în aceste zile, frați și surori, în aceste zile, când pocăința este așa de subțire pentru mulți, când zâmbești la casa Domnului este așa de greu, când să inviți pe cineva la biserică este așa de incomod, când să te antrenezi într-o lucrare și ți se pare că dacă ți s-a spus, și nu mi-o luați în nume de rău, vorbesc cu unor oameni care cred că sunt pocăiți, când ți s-a spus, ne trebuiește commitment, ne trebuiește dăruire, deja ne deranjează, deja ne supără. Dați-mi voie să vă întreb, unde ne este pocăința atunci? Pentru că uitați ce face diavolul, uitați cum lucrează satana. Primul, slujire după norme sociale. Exod 8:25. Faraon a chemat pe Moise și pe Aron și le-a zis, duceți-vă de aduceți jertfe Dumnezeului vostru aici în țară. Cu alte cuvinte, faceți și voi cum face toată lumea. De ce trebuie voi să vă dedicați așa de mult? Vă trebuie serviciu rugăciune marți seara, repetiție luni seara, vă trebuie repetiție miercuri seara, vă trebuie biserică joi seara, vă trebuiește biserică duminică dimineața, vă trebuiește biserică duminică seara. Fără să fiu critic, vocile cele mai multe pe care le aud și știu că există o rațiune oarecare. Duminica este zi pentru familie, trebuie să fim cu familia. Însă este o problemă, eu am o problemă și problema aceasta pentru mine, pentru poporul Domnului și să mă audă toți românii și toți credincioșii este aceasta. Când cineva în aceste vremuri, când cel rău se ridică împotriva bisericii și se împiedice biserica, este tot mai frământat, oare să nu mai avem serviciu divin după masa, să nu ne mai închinăm, că lor nici americanii nu se închină. Eu nu mă închin cum se închină americanii și nu mă închin cum se închină chinezii, eu mă închin cum să-i plac lui Dumnezeu. Nu așa se pune problema? Faceți și voi cum face toată lumea. Păi de ce să fac cum face toată lumea? Pentru că uitați, dacă fac cum face toată lumea, auziți-l pe faraon. Cine-i Dumnezeu să mă închin la el? Așa vreau să te închin și tu? Nu-l cunoaște pe Dumnezeu. Așa să mă închin și eu? Să nu știu la cine mă închin? Dar cine-i Dumnezeu să mă închin la el? Faceți și voi cum fac toți. Nu se poate închina așa. Este un compromis la care te cheamă. Este un compromis la care mă cheamă. Este un fel de a te scuza să nu te implici în lucrul lui Dumnezeu. Al doilea compromis, slujire cu jumătăți de măsură. Exod 8:28. Faraon a zis, vă voi lăsa să plecați ca să aduceți jertfe Domnului Dumnezeului vostru în pustie. Numai să nu vă depărtați prea mult dacă plecați. Rugați-vă pentru mine. Jumătăți de măsură. Oh, cât e de la modă lucrul acesta. Oamenii vor să slujească pe Dumnezeu, dar să slujească cu jumătăți de măsură. Dacă ne rugăm și ne-am rugat 5 minute mai mult, pe mulți îi deranjează. Dacă a durat predica 5 minute mai mult, suntem deranjați. Tinerilor, dacă mergeți la film și durează 5 ore filmul, nu vă deranjează. Dar vă deranjează că a fost cântarea mai lungă cu 5 minute. Aceasta este pocăință? Acesta este adevăr? Acesta este fel de a sluji pe Dumnezeu? Frați și surori, doamnelor și domnilor, dacă mergem și lucrăm 14 ore până ne rupem spatele în serviciu, dacă găsiți un loc de muncă, este ok. Vii obosit, ai căzut pe pat, te-ai odihnit. Dacă venim la casa lui Dumnezeu și în loc să dureze serviciul divin 2 ore, a durat 2 ore și 1 minut, fii atent, domnule, că s-a trecut peste 12. O să ajungem în împărăția lui Dumnezeu și nu ne mai oprim din laudă. Ce ai să faci acolo? Ce ai să faci acolo? Dacă vrei să lauzi pe Dumnezeu, trebuie să te obișnuiești de aici. Trebuie să ne obișnuim de aici. Credincioșia se cere de aici. Umblarea cu Dumnezeu se cere de aici. Mergeți, dar nu mergeți prea departe. Nu rugăciuni prea mari, nu rugăciuni prea strigate. Poate v-a deranjat pe unii seara aceasta că poporul Domnului a fost cercetat de Duhul Domnului și rugăciunea s-a auzit prea tare. Ce, n-aude Dumnezeul vostru? Ba da, aude! Și aș vrea să pot să strig mai tare decât s-a strigat. De ce? Pentru că laud pe Dumnezeu. Uitați-vă în Biblie, citiți în Scriptură și dacă citesc în Scriptură și dacă citești în Scriptură, spunea și am auzit în cer, zice, un glas ca vuietul unor ape multe, ca niște tunete.
Este lauda lui Dumnezeu, este gloria lui Dumnezeu, este cinstirea lui Dumnezeu. Nu-L cinstesc numai de pe buze, nici eu nu știu ce spune, nici Dumnezeu nu mă aude. Vreau să mă audă Dumnezeu ce-i spun și vreau să audă toată lumea. Îl iubesc pe Domnul, îl laud pe Dumnezeu. Nu mi-este rușine de Domnul, nu mi-este rușine să-i rostez numele, nu mi-e rușine să-mi ridic mâinile, nu mi-este rușine, cum zice David, să sar înaintea lui Dumnezeu, pentru că este Dumnezeul meu și sunt copilul Lui. Și nu-L fac slujirea aceasta după placul oamenilor, nici după gustul lor, nici să le fac pe plac la oameni, pentru că vreau să slujesc pe Dumnezeu, să plac lui Dumnezeu. Jumătăți de măsură, prea multă biserică, prea multă rugăciune. S-a terminat serviciul divin și să mai roagă surorile aici în biserică. La ce să mai roagă? Hey, wake up! S-a terminat serviciul divin, putem să stăm 40 de minute în curte, dar nu putem strânge un cablu din biserică, nu este așa? S-a terminat serviciul divin și fiecare își face socotelele lui. Nu este rău, dar haideți să slujim pe Dumnezeu până la capăt. Haideți să slujim pe Dumnezeu cu toată inima, pentru că nu cred că mi-ar place deloc, mie nu mi-ar place să fiu bolnav, să fiu toată numai rană pe piept și să vină Dumnezeu și să spună partea aceasta ți-o vine, cu restul umple toată viața așa. Nu m-aș simți bine deloc. M-aș supăra pe Dumnezeu, cred că aș vorbi urât la adresa Lui, însă mulțumesc Domnului că am un Dumnezeu milos. Când se atinge de mine, mă atinge și mă binecuvântează. Când se atinge de tine, te atinge și te binecuvântează. Pentru că Dumnezeu meu spune, El îți vindecă toate bolile tale, toate nenorocirile tale, toate necazurile tale, toate frământările tale, toate. Și atunci, dă-i și tu totul. Pentru că Domnul te va binecuvânta, nu jumătăți de măsură. A treia compromis, slujire fără familie. Exod 10, 8 la 11. Au întors la Faraon pe Moise și Aaron. Duceți-vă, le-a zis el, Faraon, și slujiți Domnului Dumnezeului vostru. Care și cine sunt cei ce vor merge? Moise a răspuns. Vom merge cu copiii și cu bătrânii noștri, cu fiii și fiicele noastre, cu oii și boile noastre, căci avem să ținem o sărbătoare în cinstea Domnului. Faraon le-a zis, așa să fie Domnul cu voi, cum vă voi lăsa eu să plecați pe voi și pe copiii voștri. Luați seama că este rău ce aveți de gând să faceți. Nu, ci duceți-vă voi bărbații și slujiți Domnului, căci așa ați cerut și eu izgonit dinaintea lui Faraon. Faraon este un mincinos. Moise n-a zis, eu cu bărbații vreau să mă duc să mă închin. Eu a zis, eu cu poporul lui Israel vreau să mă duc să mă închin. Însă diavolul întotdeauna este mincinos, pentru că altceva nu știe să facă. Frați și surori, doamnelor și domnilor, slujirea noastră înaintea lui Dumnezeu trebuie este făcută cu toată familia. Frați părinți, vă îndemn în numele Domnului Iisus Hristos, nu lăsați copiii acasă singuri. Din când în când, este nevoie, este urgență. Au o hârtie de scris, au un paper term de făcut, au un examen de pregătit, este normal, este ceva. Și eu am făcut lucrul acesta. Din când în când. Dar au prea multe hârtii de terminat. Au prea multă cercetare de făcut pe internet. Și dacă v-ați face un program să vedeți ce cercetare au făcut pe internet, v-ați speria. Slujirea trebuiește făcută cu familia întreagă. Soț, soție, părinte, copil și bunic. Este bine să venim cu toată casa înaintea lui Dumnezeu. Este bine să căutăm cu toată casa lui Dumnezeu. Este bine să postim cu toată casa înaintea lui Dumnezeu. Fiecare pe puterea lui. Cel rău ar vrea, e destul unul că de la voi din casă se roagă. Nu-i destul. E destul că doi de la voi din casă, și așa sunteți 12, e destul că doi se duc și cântă în cor sau cântă în orchestre sau cântă în worship. Nu trebuiește toată casa, toți trebuiește. Este destul că ai făcut o promisiune. Apoi când te-ai apucat de promisiunea aceea, o să vedem. Bine că ai făcut o promisiune, măcar că știu că ai făcut o promisiune. Nu, Dumnezeu vrea ca tu și cu mine, casa mea și casa ta să fie o casă pilduitoare. Nu observați dumneavoastră, este în obiceiul nostru. Hai să dăm un exemplu, rămânem în casa noastră. Duceți-vă undeva și vă întâlniți pe cineva, imediat veți auzi această experiență. Cei de la Gog, pentru că se uită la casa noastră. E de-a lui Gog, pentru că se uită la casa noastră. Oare de-am fi de-a lui Domnul? N-ar fi mai bine.
Și în loc să îi dea lui Gog, îi dea lui Cutare, nu vreau să folosesc niciun nume, în loc să se spună așa, este un om al lui Dumnezeu. Este un om al lui Dumnezeu. Așa cum spunea acea femeie, acea văduvă din Sarepta Sidonului despre Elisei. A zis, acum știu că ești un om al lui Dumnezeu și că cuvântul lui Dumnezeu locuiește în tine. Să mai vină pe la noi omul lui Dumnezeu. Când lumea din jur mă vede, când lumea din jur te vede, când lumea din jur vede casa ta, familia ta, pe soțul tău, pe soția ta, pe copiii tăi, când vede pe bătrânii din casa ta, bunicii din casa ta, părinții în vârstă din casa ta, că nu le este rușine să se roage, că nu le este rușine să încerce și să povestească, cum spunea cineva, a lipsit din casă vreo 4 ore, îmi spunea niște prieteni. Tată, și era bătrân. Au intrat în panică, l-au găsit, era în Chicago. Și a zis, tată, ne-ai făcut să ne facem probleme, unde ai fost? Zice, am vorbit cu managerul. Dar ce ai vorbit? Păi am povestit despre Domnul, cum a fost ieri la biserică. Păi cum ai vorbit? Că de dumneata vorbește numai românești, el vorbește engleză. Atâta i-am vorbit de mă dor mâinile, dragă, zice. Cu mâinile. A vorbit. Lumea trebuie să știe. Trebuie să știe că ești al Domnului. Trebuie să știe. Faraon, diavolul, ar vrea fără familie. Doar unul din familie. Și apoi este al patrulea compromis. Slujire fără jertfă. Slujire fără jertfă. Exod 10, 24 la 26. Faraon a chemat pe Moise și a zis, duceți-vă și slujiți Domnului. Să nu rămână în țară decât oile și boii voștri. Copiii voștri vor putea merge și ei împreună cu voi. Moise a răspuns, chiar să ne dai tu însuți jertfele și ardele de tot pe care le vom aduce Domnului Dumnezeului nostru. Turmele noastre vor trebui să meargă cu noi, să nu rămână nicio unghie din ele, căci din ele vom lua ca să slujim Domnului Dumnezeului nostru, iar până vom ajunge acolo, nu știm ce vom alege ca să aducem Domnului. Tot trebuiește pus în slujba lui Dumnezeu. Cel rău vrea să facem slujbe, vrea să facem slujire care să nu ne coste. Ați auzit că săptămâna viitoare iară să face colectă specială? Mergem la altă biserică săptămâna viitoare. Nu-i nimic, o facem de seară atunci. Până sunteți aici. Nu. No. Slujire de silă nu există. Nu există. Știți povestea, ați auzit-o de multe ori. Nu este poveste. Cunosc pe cineva care mi-a povestit, pentru că se întâmplă uneori, n-ai bani care vrei, n-ai dolarul de pus la colectă, știți dumneavoastră, n-ai dolarul de pus la colectă. A scos și a pus la colectă 100 de dolari și avea și 100 și un dolar, dar din greșeală a pus 100. Și când a trecut fratele care strângea colecta mai departe, i-a făcut semn. A zis, hai că am greșit, ce ai greșit? Zice, am avut și 100 în buzunar și un dolar și din greșeală am pus 100, zice, dă-mi 100 înapoi. La care fratele a zis, frate, las-o așa că Dumnezeu tot un dolar socotește așa, că atât ai vrut să pui. Tot atâta socotește. Trebuie, din ce ne-a dat, să punem în slujba lui Dumnezeu. Este o lume care moare afară, frați și surori. De aceea trebuie să investiți în radio, trebuie să investiți în internet, trebuie să investiți în televiziune, trebuie să investiți în evangelizare, trebuie să investiți în toate lucrurile, pentru că este responsabilitatea noastră să mergem în toată lumea, să ducem Evanghelia până la marginile pământului. Lucrarea lui Dumnezeu se face cu cost. Și mulțumesc Domnului pentru toți cei din Biserica Emanuel care înțeleg lucrul acesta. În al treilea rând, slujirea cerută de Dumnezeul nostru. Cum trebuie să-L slujim? Exod 5, 1 la 2 și apoi 8 și 2, 7. Moise și Aaron s-au dus la faraon și i-au zis, așa vorbește Domnul Dumnezeul lui Israel, lasă pe poporul meu să plece ca să prăznească în pustiu un praznic în cinstea mea. Faraon a răspuns, cine este Domnul ca să asculte glasul lui și să lasă pe Israel să plece? Vom face un drum de 3 zile în pustie și acolo vom aduce jertfe Domnului Dumnezeului nostru după cum ne va spune. Ce vrea să spună Moise? Potrivit Exod 8 cu 9, slujirea pe care trebuie să o facem Dumnezeu și care îi place Dumnezeu este o slujire în unitate. O slujire în unitate. Vrem să mergem să slujim. Vrem să mergem să lucrăm. În noua reorganizare pe care o avem în Biserica Emanuel, în noul proces de ridicare spirituală, frați și surori, doamnelor și domnilor, vrem să lucrăm în unitate. Nu poate un om
să lucreze și să ducă lucrarea de aici. Nu poate un om, nu poate bordul bisericii, nu pot păstorii. Avem nevoie de fiecare dintre dumneavoastră. Dacă știi să vopsești, avem nevoie de ajutorul tău. Dacă știi să bați cuie, avem nevoie de ajutorul tău. Dacă știi să cumperi ceva și să pui niște geamuri pe socoteala ta, avem nevoie de ajutorul tău. Dar nimeni nu face fără să nu știm unul de celălalt. Trebuie să lucrăm în unitate. Trebuie să lucrăm în unitate în rugăciune, trebuie să lucrăm în unitate în departamente, trebuie să lucrăm în unitate în toate lucrurile. Cel rău ar vrea să ne împrăște, ar vrea ca să facă lucrarea aceasta să nu propășească, însă avem un Dumnezeu care a spus, eu voi zidi biserica mea, pe acest Dumnezeu îl slujesc eu. Și de aceea am toată încrederea că Dumnezeul meu, că Dumnezeul vostru, Mântuitorul meu și Mântuitorul vostru își va duce la bun sfârșit această lucrare. Nu mă intimidează toți slujitorii lui Faraon, pentru că îl cred pe Domnul și puterea lui. Glorie Domnului! Lucrarea pe care ne-o așteaptă să o facem este o lucrare fără de compromis. Exod 10, 25-26. Moise a răspuns, chiar dacă ne-ai dat tu însuți jertfele și ardele de tot pe care le vom aduce Domnului Dumnezeului nostru și turmele noastre trebuie să meargă cu noi. Nu vrem să ne compromitem. Nu vrem să ne compromitem. Vrem să lucrăm cu Domnul și vrem să lucrăm pentru Dumnezeu cu toată puterea noastră. Nu vrem să ne semănăm cu lumea. Nu vrem să ni se spună, uitați-vă și voi în jur, faceți ca toată lumea. Nu vreau să fac ca Faraon, că nu-l cunoaște pe Dumnezeu. A spus-o cu gura lui. Și cine e Dumnezeu să mă închin lui? De aceea nu vreau să mă închin ca el. Și nici tu nu trebuie să faci așa. Nu trebuie să umbli după corectitudine politică. Știți proverbul? Toate drumurile duc la Roma. Nu, toate duc în cimitir. Dar după ce ajungi în cimitir e problema. Că de acolo sunt două cărări în cimitir. Cărarea celui rău duce în jos, în locuința morților, și de acolo din cimitir, cărarea celui neprihănit duce direct în sus, în împărăția lui Dumnezeu, în împărăția lui Dumnezeu. Și de aceea, slujirea pe care noi o facem trebuie să fie o slujire fără de compromis. Ce însemnează aceasta? Nu poți fi astăzi aici plin de bucurie și mâine să mergi în altă parte. Nu poți fi o săptămână aici și 3 săptămâni în altă parte. Nu poți să spui, eu sunt plin de Duhul Domnului astăzi, mă rog, și după aceea de mâine încolo ești plin de alte duhuri. Nu se poate. Nu se poate aici să vorbești frumos, să-L auzi pe Dumnezeu și mâine să blastem, sau mâine să vorbești urât, sau mâine să folosești un vocabular de care să-ți fie rușine și să le fie rușine cei de lângă tine. Nu se poate, frați și surori. Ori suntem cu Domnul, ori suntem împotriva lui Dumnezeu. Însă cred că biserica aceasta este o biserică care umblă cu Domnul. Este o biserică care nu se compromite și nu trebuie să ne spună altcineva cum trebuie să umblăm. Ne-a spus-o Dumnezeu cum trebuie să umblăm și trebuie să ascultăm pe Dumnezeu. Și apoi este o slujire în jertfă. Exod 5 cu 3, 10 cu 26. Ei au zis, ni s-a arătat Domnul evreilor, dă nevoie să facem un drum de 3 zile în pustie. Trebuie să alergi pentru lucrarea lui Dumnezeu, trebuie să călătorești pentru lucrarea lui Dumnezeu, trebuie să te sacrifici pentru lucrarea lui Dumnezeu, trebuie să nu mănânci 3 zile pentru lucrarea lui Dumnezeu, trebuie să pui banii pe care trebuia să-i dai pe mâncare 3 zile și să-i dai la săraci. Nu să mai avem probleme de felul acesta, stăm 7 zile în post, adunăm 21 de dolari de jertfă și vine toată lumea și întreabă, dar ce s-a făcut cu ei? S-a făcut lucrarea lui Dumnezeu cu ei. Nu aceasta este problema. Problema este fii credincios. Fii credincios. Turmele noastre trebuie să fie cu noi. Totul trebuie să fie cu noi. Pentru că vrem să stăm în jertfă. Dacă trebuie să trecem prin pustiu, trecem prin pustiu. Dacă trebuie să umblăm 3 zile, umblăm 3 zile. Dacă trebuie să dăm din turmele noastre, dăm din turmele noastre. De ce? Pentru că slujim Domnului. Și apoi în final, în al 4-lea rând și în ultimul rând, răsplata slujirii după voia lui Dumnezeu. De aceea mesajul este credincioșie și răsplată. Prima este protecție. Exod 5 cu 3. Ei au zis, ni s-a arătat Dumnezeul evreilor. Dă nevoie să facem un drum de 3 zile în pustie ca să aducem jertfe Domnului pentru ca să nu ne abată și să nu ne bată cu ciumă și cu sabie. 40 de ani de zile au umblat prin pustie. Nu li s-au stricat încălțămintele, nu li s-au stricat hainele, nu au putut să fie biruiți de popoarele din jur. 40 de ani de zile au mâncat, au avut carne, au avut tot ce le trebuiește. De ce? Cu Dumnezeu când slujești, ai protecție.
Cu Dumnezeu când umbli ai protecție. Nu scrie degeaba, scrie degeaba în cuvântul lui Dumnezeu, Zaharia 5 cu 2, spune 2 cu 5, eu însumi, zice Domnul, voi fi un zid de foc de jur împrejurul vostru. O, slăvit să fie Dumnezeu! Când te înconjoară El pe dinapoi și pe dinainte, când își pune El mâna deasupra ta și când te ia pe mâna Lui și apoi spune cuvântul, te-am purtat în felul acesta pe aripi ca de vulturi, când Dumnezeu te înconjoară și te ocrotește, cel rău nu are ce să facă. Da, te mai lovește, te mai lovește, dar te apără Dumnezeu. Te vindecă Dumnezeu, te mângâie Dumnezeu, te ridică Dumnezeu. Pe lângă protecție este eliberarea de sub jugul robiei. Când ai ieșit din Egipt, ai ieșit de sub apăsarea celui rău, ai ieșit de sub puterea celui rău. Și noi nu vrem să stăm în lume, nu vrem să stăm la mila lumei, nu vrem să stăm la bunăvoința lui Faraon și nu vrem să stăm la bunăvoința slujitorilor lui. Nu, vrem să ieșim de sub jugul robiei. Nu vreau să fiu dependent de droguri, nu vreau să fiu dependent de pornografie, nu vreau să fiu dependent de internet, nu vreau să fiu dependent de medicamente, nu vreau să fiu dependent de, știu, de sex, nu vreau să fiu dependent de, lucrurile care să-mi ruinează viața. Vreau să fiu dependent de Dumnezeu, pentru că atunci când ești dependent de El și ești în mijlocul pustiului ca David, Psalmul 63, acolo poți să spui, mi se satură sufletul ca de niște bucate grase și mezoase, căci mâna ta este cu mine, glorie Domnului. De ce? E dependent de Domnul. O altă binecuvântare este prezența divină cu tine. Exod 13, 21 la 22. Domnul mergea înaintea lor ziua într-un stâl de nor ca să-i călăuzească pe drum, iar noaptea într-un stâl de foc, să erau prin pustie, ca să-i lumineze, pentru ca să meargă și ziua și noaptea. Stâlpul de nor nu se depărtau dinaintea poporului în timpul zilei, nici stâlpul de foc din timpul nopții. Prezență divină. Frați și surori, doamnelor și domnilor, nu tânjiți după această experiență să fii sigur că Dumnezeu este cu voi, că Dumnezeu este cu casa ta, că Dumnezeu ți-a ascultat rugăciunea, că Dumnezeu s-a coborât la cântare, că Dumnezeu s-a coborât în cercetare. N-a fost bine în această seară, în timpul închinării, în cântare, n-a fost bine că s-a coborât Domnul în mijlocul nostru? N-am fi vrut să se termine rugăciunea, dar cred că mulți dintre noi am fost ispitiți în același timp. Ne rugăm prea mult, nu o să fie timp de, predică și nu o să ne încadrăm în timp, să încheiem la timp. Ce contează timpul când se coboară Dumnezeu? Ce contează timpul când se coboară puterea lui Dumnezeu? Contează? Nu contează. Aș vrea să stau tot timpul lângă Dumnezeu, pentru că lângă El sunt bucurii nespuse. Desfătări eterne. Dumnezeul nostru este plin de îndurare, este plin de bunăvoință, este plin de binecuvântare. O prezență divină. Să nu umbli fără prezența Lui. Să nu umbli fără prezența Lui. De aceea îmi spun mie în primul rând și spun copiilor mei, spun soției mele în această seară, spun tinerilor și tinerelor, spun bătrânilor, spun părinților, spun celor ce ne vizitează. Nu intra nicăieri înainte de a intra undeva, întreabă-te oare, intră Dumnezeu cu mine aici? Puneți această întrebare. Oare dacă Domnul Iisus Hristos l-aș vedea fizic și să știi că El este acolo cu tine, este lângă tine, oare El intră unde vreau să intru eu? Oare El pune mâna pe ce vreau să pun eu? Oare El face ce vreau să fac eu? El mănâncă ce mănânc eu? Vrea să bea ce beau eu? Vrea să se uite la ce mă uit eu? Deschide-se internetul pe care îl deschid eu? Oare ce-ar face Iisus? Și apoi răsplătirea este minuni divine. Minuni divine. În pustiu le-a dat apă din stâncă. În pustiu lângă Marea Roșie a deschis marea pentru ei. În pustiu, în fața vrăjmașilor, au fost apărați. La ieșirea din Egipt au jefuit pe egipteni, pentru că a vrut Dumnezeu să-i pedepsească. Spune să vă dea aurul lor, spune să vă dea argintul lor, spune să vă dea comorile lor. De unde au avut evreii aur în pustie? Că n-au deschis mine, n-au săpat mine, n-au făcut fabrici, n-au făcut industrie. Aveau mai mult aur decât aveau toate regatele din jur. De ce? Pentru că Dumnezeu i-a binecuvântat. Dumnezeu știe să fac minuni. Dumnezeu știe să facă minuni. Ești credincios Lui și El este credincios ție. Sunt credincios Lui și El îmi este credincios mie. Dacă învățăm în zilele acestea, ca să ne ridicăm din cenușa și din gunoiul în care am ajuns, frați și surori,
dacă ne opunem compromisului, dacă ne opunem sfaturilor care vin din afară și care sunt potriva lui Dumnezeu, sunt prea mulți binevoitori care vor să ne învețe ce trebuie să facem. Și dacă ne deschidem urechea să auzim ce vorbește Dumnezeu, aici vor fi minuni. Aici vor fi minuni pe care nici nu le-ai visat, pe care nici nu le poți gândi. Pentru că acolo unde își duce Dumnezeu prezența și acolo unde își pune Dumnezeu milă și îndurarea Lui, chiar dacă ți s-a părut că ceva este imposibil, chiar dacă vei zice ca slujitorul acela să facă Dumnezeu fereastră în cer, tot n-am să cred, frași și surori, o să facă Dumnezeu fereastră în cer pentru noi. Și nu numai o fereastră, o să deschide Domnul o ușă mare. Și când o să vezi cum tornă Duhul Sfânt, când începe să boteze cu Duhul Sfânt, când o să înceapă vindecările divine, când o să înceapă să crească poporul, când o să înceapă să se ridice biserica lui Dumnezeu, când o să înceapă cântarea să fie diferită, rugăciunea să fie diferită, vestirea Evangheliei diferită, bucuria la casa Domnului diferită, când toate o să fie diferite, atunci știi că te-ai întâlnit cu Dumnezeu. Știi că te-ai întâlnit cu Dumnezeu. Și avem un Dumnezeu care ne iubește așa de mult. Ne iubește așa de mult. Nu știu de ce mă iubește pe mine așa de mult și casa mea, dar știu că te iubește și pe tine. Nu știu de ce s-a îndurat de mine, dar știu că se îndură și de tine. Nu știu de ce s-a uitat în dreptul meu, dar știu că se uită și în dreptul tău. Nu știu de ce m-a ridicat pe mine, dar știu că te ridică și pe tine. Nu știu de ce a știut să-mi dea pâine în pustie și apă când n-am avut. Dar știu că știu, trebuie să-ți dea și ție. Pentru că nu caută la fața omului. Nu caută la fața omului. Nu compromis. Nu jumătăți de măsură, frați și surori. Nu slujire de ochii oamenilor. Nu vrem să ne asemănăm cu lumea. Lumea nu-L cunoaște. Lumea i-a întors spatele. Lumea spune, fiți ca noi. Nu mergeți prea departe. Lăsați familia în pace. Nu o lăsați. Dacă este un necredincios, să stăruim să vină la Domnul. Dacă avem fii rebeli, să ne rugăm să se întoarcă la Dumnezeu. Dacă ai soț rebel, să te rogi să se întoarcă la Dumnezeu. Dacă ai o soție destrăbălată, să te rogi să se întoarcă din nou la Dumnezeu. Dacă ai copii care au fugit de acasă, să te rogi să întoarcă la Dumnezeu. Dacă este neputință și boală în casă, este un Dumnezeu care spune, eu sunt Domnul care te vindecă. Eu sunt Domnul care, dacă treci prin valea umbrei morții, te ridic. Te ridic. Nu este pustiu prea mare care să-L intimideze pe Domnul, nici mare prea adâncă care să-L supere pe Domnul, ori să-L facă incomod pe Dumnezeu. Nu. Ești credincios, este răsplată. Sunt credincios, este răsplată. Dacă n-a venit astăzi și m-am descurajat pentru moment, mă rog Domnului să mă ridice, vine mâine. Vine mâine. Pentru că în cuvântul meu, în cuvântul Domnului pe care îl citesc, este cuvântul Domnului, scrie așa, Dumnezeul nostru vine și nu tace. Când vine și începe El să vorbească în dreptul meu, când vine și începe să vorbească El în dreptul tău, când vine și începe să vorbească El în dreptul casei tale, când vine și începe să vorbească El în dreptul bisericii Lui, să tot latre cei din afară, să tot latre faraon cu slujitorii Lui. Dumnezeu va merge înainte. Dumnezeu va merge înainte. Și lucrarea Lui va merge înainte. Ești credincios? Este răsplată. Te ferești de compromis? Este răsplată. Te sacrifici? Este răsplată. Nu lași nicio unghie în Egipt? Este răsplată. Nu te lași intimidat de Dumnezeu? Este răsplată. De ce? Pentru că Dumnezeu nu se lasă să fie batjocorit. Ce a vorbit, El nu este un om care să mintă. El crezi tu pe Dumnezeul acesta? Crezi tu că acesta este Dumnezeu? Așa s-a purtat cu Israel. Așa se va purta și cu tine. Așa se va purta și cu mine și cu casa mea. Așa se va purta cu noi, cu fiecare. Ne iubește Domnul, frați și surori. Te iubește Domnul.